neapărat. O întrebare. Nu. Întâi trebuie dacă noi avem jurământul, avem calitatea de consilier aleși? Cred că ar trebui mai întâi să depunem jurământul, după care să trecem la ordine de zi. Președinte de ședință. Da? Ca să conducă ședința până la Am final. întrebat. Și după aceea dăm ca ordinea de zi. Și votează numai consilierii validați. cei La două. ordinea de zi nu validăm între ordinea de zi, dacă suntem de acord cu ordinea de Dar zi. domnul președinte, ca să citească ordinea de zi. Nu avem președinte. Ok. Președintele de vârstă și-a făcut treaba doar în ședința de constituire a Consiliului Local. După aia nu mai avem președinte. Și președintele de ședință va fi... Chiar dacă e sau pe obstruțio... Nu, e doar ședința asta. Doar ședința asta. Chiar dacă e obstruțio Cămil acum, e ședința în care se depun și mandate, pentru că nu e complet Consiliul Local, este și ședință ordinară în același timp. Punem la vot propunerea de numire ca președinte de ședință pentru această ședință a domnului Negură Constantin. Întreb nominal pe fiecare consilier local. Mai puțin pe domnul Laiu Constantin Adrian, mai puțin pe domnul Sănit Coster și mai puțin pe Văileanu Vasile, care nu au depus jurământul, prin urmare nu pot vota. Fac o precizare. Propunerea a venit din partea Da. domnului Miselu, care O să vină din partea mea. din partea domnului cea de-a doua propunere. Doamna Focșereanu Mariana, votăm acum numirea ca președinte a domnului Negură Constantin. Doamna Focșereanu Mariana Severina. Pentru. Domnul Grădinaru Vasile. Pentru. Pentru. Doamna Hâțan Rădușalina. Pentru. Domnul Lici Orbu Cristian. Împotrivă. Împotrivă. Domnul Ivadaru Mihăiță. Împotrivă. Domnul Negură Constantin. Domnul Ojică Ioan Cosmin. Domnul Toma Ion Mugrel. Pentru. Și avem 5. Și împotrivă avem 4. 3. Supunem la vot numirea ca președinte de ședința domnului Lici Orbu Cristian. Doamna Focșereanu Mariana. Împotrivă. Domnul Grădinaru Vasile. Împotrivă. Doamna Hâțan Rădușalina. Domnul Lici Orbu Cristian. Domnul Ivadaru Mihăiță. Domnul Negură Constantin. Domnul Ojică. Și domnul Toma Ion Mugrel. Și atunci, supuse la vot propunerile, domnul Niciu Ioru Cristian a obținut 3 voturi pentru și 5 împotrivă, iar domnul Negură Constantin a obținut 5 voturi pentru și 3 împotrivă. În urmare, președinte de ședință pentru această ședință va fi domnul Negură Constantin. Aici. Dăm cuvântul domnului președinte pentru continuarea ședinței și după terminarea acestei ședințe o să rog consilierii locali să meargă la domnul secretar sau așa pentru alegerea comisiei. Mulțumesc. Domnul președinte. Membrii Consiliului Local al Comunei Războian, județul Neamț, sunt convocați în ședința ordinară în data de 18 noiembrie 2024. Ședința va avea loc în sala de ședință a Primăriei Comunei Războieni, începând cu ora 8:30, cu participarea tuturor consilierilor locali și are următoarea ordine de zi propusă. Depunerea jurământului domnului Misailă Costel, consilier local, depunerea jurământului domnului Laiu Constantin Adrian, consilier local, depunerea jurământului domnului Văileanu Vasile, consilier local. Constituirea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local Războieni pe principalele domenii de activitate. Articolul 3. Materialele de ședință pot fi consultate la sediul Primăriei Comunei Războieni. Prezenta dispoziție se comunică prin intermediul secretarului general al Comunei persoanelor și instituțiilor interesate. Domnul președinte, voi da încheiere de ședință pentru validarea mandatelor consilierilor locali, în sensul că voi citi
ultima parte de a încheierii de ședințe numărul 6937 pe 9/10/2024, când instanța admite în parte cererea privind propunerea de validare și propunerea de invalidare formulată de secretarul general al Comunei Războieni, validează mandatele următorilor consilieri declarați aleși, respectiv Negură Constantin, Hârțan Brânduș Adina, Grădinaru Vasile Toma Ion Mugurel, candidați din partea Partidului Social Democrat, Lici Iorgu Cristian, Livadaru Mihăiță, candidați din partea Partidului Național Liberal, Misăilă Costel, Ojică Ioan Cosmin, candidați din partea Uniunea Salvați România, Focșăneanu Mariana Severina, candidat din partea Alianța pentru Unirea Românilor. Și invalidează mandatul consilierilor locali declarați aleși, Țară Lungă Sebastian Bogdan și Filimon Iosif Ciprian, respinge ca prematură propunerea de validare a mandatului de supleant pentru funcția de consilier local a numiților Lai Constantin Adrian și Văileanu Vasile. Prin urmare, voi da citire și încheieri în care sunt validate mandatele supleanților. Admite propunerea formulată de petentul secretarul general al Comunei Războieni, în baza articolului 122 alineatul 1 din ordonanța de urgență numărul 57 per 2019, validează mandatele de consilieri locali supleanți ai numiților Laiu Constantin Adrian și Văileanu Vasile. Dispune comunicarea prezentei încheieri de date instituției prefectului județului Neamț și secretarul general al Comunei, executorie. Vor depune jurământul. Aș dori să validăm ordinea de zi, vă rog frumos. Dar întâi să validăm ordinea de zi, pentru că s-a citit ordinea de zi, domnul președinte a citit ordinea de zi, să vedem dacă suntem de acord cu ordinea de zi. Pentru că mie mi se pare că ordinea de zi nu are nicio legătură cu ceea ce facem noi aici. Cel puțin, domnul Negru a spus că pe urmă o să mergem la doamna secretară pentru comisie. Nu, domnul primar a spus, dar dumneavoastră ați citit în ordinea de zi și comisiile. Constituirea comisiilor. Ați citit în ordinea de zi, pentru că este pe ordinea de zi. La ședința ordinară. Este pe ordinea de zi. Dacă este pe ordinea de zi. Da, trebuie să supusă la vot? Supune la vot ordinea de zi. Păi ordinea de zi avem un amendament. Aici am un amendament. În primul rând, nu avem rubrica diverse, așa, și în al doilea rând constituim două comisii schimbate, una de 7 membri și una de 5 membri, care nu sunt votate în ROF. ROF-ul care o să-l votăm într-o ședință extraordinară ce va urma. De unde au izvorât aceste două comisii, vă rog frumos. Ca să puteți participa. Da, păi, să putem participa, dar nu putem să facem noi peste noapte fără să votăm noi, Consiliul Local, toți cei care sunt aici. E bună adnotarea dumneavoastră, trebuie supusă ordinea de zi referitor la acele comisii. Comisiile se aprobă, am întrebat la legalitate, la prefectură, se aprobă în ședință ordinară, musai, ca să poată să dea avizul pentru următoarele proiecte de hotărâre, inclusiv pentru regulament și pentru celelalte. Dar, asupra ordinii de zi, dacă aveți un amendament, îl spuneți, îl adăugăm și după aia supunem pe ordinea de zi. Am înțeles. Personal, cred că ar fi trebuit în această ședință să avem și ROF-ul. Pentru că în ROF-ul... Nu, că nu ai comisie de specialitate. Și comisia de specialitate trebuie să dea aviz. Pentru că este favorabil sau nefavorabil. Asta am întrebat la prefectură. Deci asta vreau să vă spun. Și noi am întrebat regulamentul acum. Domnul primar, dacă îmi dați voie, ați început cu ilegalități din prima zi, din prima ședință. Înțeles. Păi da, pentru că colegul meu are dreptate. Din 3 comisii am făcut 2. Cine a venit? Cine este inițiatorul? Dumneavoastră sau doamna secretar? Cine e inițiatorul? Regulamentul eu l-am propus. Haideți să vă spun de ce. Ca să înțelegeți. Păi oricum e ilegal. De ce? Nu este ilegal. Trebuie în prezența noastră. Regulamentul și ordonanța 57 spune foarte clar. Ascultați-mă, noi între noi discutăm, noi cine intră în comisie. Dumneavoastră ne-ați trimis deja hârtii cu membrii puși. A fost un draft pe care l-am lucrat noi și pe care draftul ăla nu este legal și nu o să puteți legal. înainta. Adică nu poți să-mi pui președintele dinainte, fără să mă întrebi. Acolo s-a lucrat pe cadru, stați liniștiți. Iar referitor la cele două comisii, haideți că stau liniște, dumneavoastră nu o să stați după ce o să vă întoarcă ședința de la Comisia Disciplină. O să o întoarcă. Bine. Haideți să vă explic altceva. De ce am mers pe două comisii? Pentru că știți foarte bine, indemnizația de ședință se ia integral
de membrii Consiliului Local pentru participarea la o ședință de comisie. Știm, domnule Și primar. la ședința și Pentru că la celelalte din ședințe. nou ilegalitate 4 ani. Am avut consilieri care Până la nu au avut capăt. ședințe. Au fost rapoarte comune, nu Am știu. făcut rapoarte Au comune ca fost să rapoarte participe toți. comune. Ca să evităm pe viitor situații de genul acesta, am propus două comisii. Cea care era economică, juridică și ce mai avea, am împărțit-o în două. Partea economico-financiară dusă la o comisie și partea juridică la o comisie, ca atunci când e orice proiect de hotărâre, ambele comisii vor avea de treabă, ca să poată să dea un aviz. Asta este logica, e în favoarea dumneavoastră a tuturor. Nu văd care ar fi... Trebuia discutat aici, în timpul ședinței. În sfârșit, haideți să procedem la mai departe, la depunerea jurământului. Supuneți ordinea de zi la vot. Amendament. Amendament, dacă divers. se acceptă să... Divers. Punctul diverse trebuie trecut în E ședința asta ordinară. Puneți microfonul aproape. Punem la vot ordine de zi. Amendamentul. Amendamentul ordine de zi. Dacă vreți să se introducă și diverse. Eu am zis că este o ședință în care trebuie să ne mișcăm repede, că urmează cealaltă. Punct. Păi și ce punctul diverse, ce se întâmplă? Păi Ce sunt punct probleme, diverse domnule să primar, avem acum, deci avem o ce grămadă de probleme în comună. Bine, Deci domnule, trebuie dar să- haideți să noi- fie validați Păi toți să fie întâi. validați. Păi treceți mai departe. O să Și fie nu trebuie să am validați, diverse, nu spune trebuie clar să- ordonanța 57, în orice ședință ordinară trebuie să ai punctul interpelări diverse. Puneți amendament. Păi și atunci cum? Fără probleme, da. Să punem la vot completarea ordinii de zi cu rubrica întrebări, interpelări diverse. Doamna funcționară Mariana Severinea, sunteți de acord? Da? Nu? Da. Da. Domnul Grădinaru Vasile? Nu. Doamna Hățăm Rândușagina? Domnul Aico? Nu. Nu faci față. Știți Domnul dinainte George să fac. Cristian? Pentru? Cum e și legal. Domnul Livadaru Mihaiță? De acord. Domnul Constantin? Domnul Ojică? Domnul Toma Iomu Gurel? Deci nu va trece. Nu va fi pus ordinea de zi. Foarte bine. Și asumi, doamna secretar. Dar ce să... Și asumi, adică așa ceva n-am, chiar n-am. O să râd de la prefectură și prefectul, cred că și domnul Adi Borcean a spus, cum să nu ai punctul divers și la într-o ședință ordinară? Am întrebat și a spus, nu putem inventa rubrica întrebări, interpelări diverse, câtă vreme Dar nu cum să o există inventezi? nimic pe ordinea de zi. Eu m-am dus la verificare. Ba avem, dar așa ce pe ordinea de Și zi? zicem pe următor. Ordonanța 57 pe 2019 nu prevede în mod obligatoriu această rubrică, dar se poate completa dacă sunt situații urgente ale comunei, că fiecare este interesat să dezbată Și problema. nu sunt, nu avem. La ședința... Ei, următoarea o să fie peste o lună, nu vă spărați, nici nu am dreptul, Unde nu am știți? dreptul jurământul. De unde Că fac știți? divers. De unde știți? Ei, știm ce o să se întâmple. Bun. Pentru că știm Haideți. din anii trecuți când a spus că suntem pregătiți și ne-au prins iarăși nepregătiți. Bun. Aia era una din probleme. Și în ultimele 2 luni nu prea am mai discutat. Din Nu văd la de ce alegeri, colegii ar de trebui când- să fie împotrivă, de dar când nu. ați câștigat doar cu 3 voturi. Nu, Așa. cu 475. Da. Nu cu 90 ca împotriva, dumneavoastră cu 4 ani. împotriva la 472. Împotriva Am la câștigat 472. de ce mai mult Să depunem 475, ce mai mare decât Da, da, 472. Ce mai mare decât 90 cât ați avut Da, dumneavoastră. da, cu 4 ani. da. Mult mai mare. O să vedem ce le oferiți celor 472. Dacă sunteți atât de legist și corect Celor și moral. 472 sunt alesul tuturor. Pornim în ei? Da, da. Am pornit. Ei ne-au trimis aici ca să-i reprezentăm pe ei, da? Domnul Misailă Costel. Nu, că a fost numai la cea... Ok, la cea de constituire. Nu. Să punem aici. Lăsați-l în loc și pe aia nu se Jur să respect Constituția și legile țării, să fac cu bună credință tot ce stă în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor Comunei Războieni. Așa să-mi ajute Dumnezeu.
semneze și președintele de vârstă pentru dumneavoastră, că mergeți și aici, ca să pun și ștampile la Consiliul Local. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce îmi stă în putință și priceperea mea pentru binele comunei Războieni. Așa să-mi ajută Dumnezeu. Vădeam, Vasile. Jur să respect Constituția și legile țării. Așa să-mi ajute Dumnezeu pentru... Nu, citeam cu totul. Jur să respect Constituția și legile țării. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce stă în puterile și priceperea pentru binele locuitorilor Comunei Războieni. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Aici semnăm. Deci. Vă rog frumos să ne semnați dumneavoastră aici, de vârstă, voi aduce ștampila de aici. Acum sunteți ales cu ce Mai întâi o întrebare, dacă mi-este permis, domnul președinte. Da. Puteți prezenta cine este persoana în sală, pentru că știm că doamna secretar, de fiecare dată când vine o altă persoană, o prezintă, dacă are cerere, dacă nu are. Nu, asta este eu personal nu cunosc. Este o ședință de... Este ședință. E fără regulament. Nu putem, deci deocamdată nu avem regulamentul aprobat. Poți să intri orice. Nu avem regulament. Poți intri oricine, oricine. Nu așa. Fără cerere Nu, că așa vreți dumneavoastră, roboții. Fără cerere nu poate oricum să Și ca idee, vă răspund, este domnul inginer cadastrist de la noi, domnul Paul Gega. Tocmai asta încercăm să le spunem de 4 ani. Au vrut să facă așa fel încât să depună cele, dacă i s-a Dacă făcut. sunteți, poate îi spuneți domnul inginer, de ce nu cadastrați comuna asta? După aia o să... Ce vreți? Câte De ce comisii nu vreți, astfel cadastrați? încât toate s-au acreditat de fiecare dată Ei se lucrează. din sumele respective. Eu am făcut comisii reunite, dar comisiile și-au dat avizul doar cele care au avut specialitatea pentru proiectul respectiv. Faceți dumneavoastră propunerea astfel încât era economică și juridică. Musai trebuia să-și pună cuvântul. Da, ar mai fi o problemă, doamna secretar, nu vă supărați. Haideți să intrăm în ordinea de zi. Dumneavoastră, tot discutam despre comisii. Deja ați făcut propunerea pentru președinte, ceea ce nu este în regulă. Nu s-a dat pe cap. Cadrul ăla nu trebuia să apară, ca să știți. Am vorbit și noi la prefectură și nu trebuia. Este Deci să documentul știți. meu pe care am lucrat. Și de ce mi l-ai trimis mie? Păi dacă s-a legat de niște documente... Deja v-ați așezat pe funcții, pe comisii, pe așa. ROF-ul și ordonanța 57 spune foarte clar. Se constituie în timpul ședinței. După ce discut eu aici, să o întreb pe doamna Mariana de ce ea și ce o reprezintă, pe ea ca să fie președintă. Doamnă Regi, eu vreau să vă citesc. Când noi avem. Din care loc? Că nu avem, doamnă. Deci nu avem. Din lege citește-mi, te rog. Da. Numărul locurilor care revin fiecărui grup de consilier local sau consilierul local. E și din lege. E și din lege. E toată din E lege. ordonanța 57.
7 și Având, cu ordine deci, de voce. independență, fiecare comisie de specialitate se stabilește de către Consiliul Local, da? În funcție de ponderea acestora în cadrul autorităților deliberative, cu respectarea configurației politice de la ultimele alegeri locale. Da, doamna, și noi citim. Dar dumneavoastră v-ați așezat dinainte, în timpul ședinței. Cum nu? Dar ce scrie? Nominalizarea. Că propunerea vine și în timpul. Nominalizarea membrilor fiecarei comisii se face de fiecare grup de consilieri locali, da? Da. Grup de consilieri locali. Noi suntem grup PSD-ul, am făcut nominalizările. Când le-ai făcut? Unde le-ați făcut? Noaptea? Când? O să le facem O să le facem. O să le facem. De ce mi-ai trimis de o săptămână? Ați văzut că este o hârtie care a apărut între altele. E lucrativă. Hârtia asta, Dacă spuneți că facem acum, deci formatul lor, două comisii, pare ok. 7 cu 5. Pare toată lumea să fie ok. poate să fie și 9 și nu contează, dar în funcție sunt de două, raport. este ok. Vorbim despre structurarea care ne-ați trimis-o și nouă. Nu v-am trimis-o. Bine, am primit-o. Noi vorbim de chestia asta. Vorbim despre o fondă care doamna Stați un pic. Haideți să... Dar de ce mi l-ai trecut pe domnul Laiu aici, de exemplu? Că domnul Laiu n-avea jurământ de pus și asta. Deci e o ilegalitate. Da, păi da. că e o hârtie lucrativă. E o hârtie lucrativă care nu... Ca să mă ajute pe mine să fac repede hotărârea comisiei, ca să cerem a doua ședință. Eu mă să vin cu o propunere, pentru că noi ar trebui să vorbim noi între consilieri. Vorbiți. Așa. Asta o să o vorbiți. Haideți să intrăm în ordinea de zi. Păi asta e ordinea de zi. Este ordinea de zi. N-am citit punctul, că intrăm în... Constituirea comisiilor de specialitate ale Consiliului Local Războieni pe principalele domenii de activitate. Deci domenii îți bune, da? Da. Dar să faceți cu fiecare comisie, adică toate comisiile... V-am spus și logica pentru care... Că era cea de agricultură și tineret sport, care aveau două proiecte pe an. Da. La asistență socială și la... Nu mai știu ce mai aveam. Noi Deci, noi avem o propunere, noi vorbim noi, între noi, consilieri. Noi vrem președintele la prima comisie. Președintele îl vrem noi. Cei Asta o cinci. să o vorbiți între Păi dumneavoastră. între noi, ca și prima dată. Dumneavoastră vorbiți. Faceți propuneți să ieșim noi afară? Dar nu așa a făcut pentru alegerea comisiilor. Haideți să fim... Deci dacă dați președintele comisiei la noi, mergem înainte. Dacă nu, Ideea este în felul următor. Sunteți de acord cu cele două comisii și cu numărul de membri? Da. Nu întreb, de ce mă întreb dumneata? Cine a făcut chestia asta? Noi între noi vorbim dacă suntem de acord sau nu. Da, poate mai înființăm o comisie, poate nu, poate da, poate... Deci dumneavoastră trebuie să vă băgați în discuția noastră, da? Deci, domnul primar, deci consilierii vorbesc în timpul ședinței 6 și eu vă spun foarte clar, dacă dați președintele la noi și vă și argumentez de ce. Deci, păi să-mi alegeți. Domnul președinte, îmi permite să iau cuvântul referitor la alegerea președintelui. Uite aici, am diplomă de master ASE, cea mai tare facultate din România. Nu poți să-mi pui pe doamna Severina președintă pe economic. Doamna Severina, am o întrebare. Ce înseamnă? Dați-mi mie definiția inflației, dacă tot doriți să fiți în Comisia Economică. Dați-mi definiția inflației. Păi cum doriți atunci să fiți? Domnul primar a spus că ne lăsați să discutăm între noi pentru a Domnul președinte și stimați colegi, deci eu vreau să vă argumentez. În primul rând, ceea ce a citit colega noastră, doamna Vărțan, că numirea membrilor în comisie și alegerea președintelui se face cu, unii colegule, respectarea configurației politice. A fost foarte bine. Dacă Partidul Național Liberal are 3 consilieri, dumneavoastră nominalizați un președinte care vine cu un singur consilier? PSD-ul, configurația politică. Dumneavoastră sunt alianțe PSD-ul cu Dar și dumneavoastră sunteți alianți pentru PNL. Este pentru că așa a spus și domnul Liciu că ați făcut PNL-ul USR. Și noi am făcut. Este alianță verbală. V-am întrebat. De ce dumneavoastră aveți voi la alianță, noi nu avem? Scurt. Ăsta a fost un argument, da? Deci, în primul rând, nu respectăm configurația politică. 2. Care nu se respectă? Avem propus... Cu respectarea configurației. Nu este nicio Avem propus președintele. O propuneți dumneavoastră în comisie. Păi dumneavoastră ați propus deja. Deja, domnule, de-aia mai arăt o dată la cameră. Lasă aici ca să vadă și prefectura să vadă ce faceți dumneavoastră aici. Și prefectura să vadă cum îmi trimite dinainte. Deja ei s-au aranjat.
Auziți, Pe e lângă propunerea lege. grupului nostru, alianței noastre. Da? Faceți Am înțeles. propunerea dumneavoastră. 2. Ăsta a fost primul argument, domnul președinte. Și stimați colegi. Și să punem la vot. 2. Părerea mea este Iar următoarea. intervenit domn primar. Da, intervin. Părerea mea este următoarea. Faceți Dar lăsați-ne să discutăm noi, pe consilieri. Nu vă mai fiecare băgați, domnule, în și să discuțiile încheiați noastre. altă ședință. Domnul primar, Deci, pentru vă depășiți Comisia atribuțiile în momentul de Economică, față, da? Comisia Economică, Doamna secretar, vă rog frumos să consemnați. Deci, mă propun eu, Da. după aia Negru Constantin. Domnul președinte, Toma, vreau să țineți ședința asta în frâu. Mi-am cerut cuvântul la Pentru dumneavoastră prima și mi-ai spun comisie, părerile, da? care- Vreau să nu fiu întrerupt, domnul președinte. Am notat pentru prima ședință. Pentru prima Domnul președinte. Faceți-vă și dumneavoastră propuneri pentru prima Vă ședință. rog Noi să nu mă ascultați facem până nicio la capăt, propunere. da? Haideți să discutăm pe la capăt. Vă rog frumos, domnul președinte, vă rog frumos, dați cuvântul la câte persoană, vă rog frumos. Nu ne mai înțelegem. Păi, haideți, am pornit cu Cine- stângul cine vrea? Domnul primar, Cine dar vrea? lăsați-ne, domnule, să terminăm asta, nu mai întrerupt atât. Domnul Deci, președinte primul este aspect vi l-am spus. Da. Deci, care configurații politici, da? Al doilea. Deci eu propun pe domnul Liciu. De ce îl propun pe dânsul? Pentru că dânsul nu fac neapărat referire la altă persoană, că nu știm cine va fi din partea dumneavoastră, chiar dacă s-a spus. Ce îl recomandă pe domnul Liciu? Are studii superioare în domeniu, da? Management economic. A fost patron de firmă, administrator, are experiență în ceea ce îl privește. Haideți să punem și noi un președinte Iar, capabil. ca și argument, Da. doamna Severina Nina a făcut parte din Comisia Economico-Financiară Nu are- în ceilalți 4 ani. Nu contează. Eu știu că nu contează, dar nu-i moral. Nu-i moral, nu-i etic, nu-i moral. Nu-i moral, da? Este un Voi ați nou stabilit așa. consiliu. A stabilit așa. Prima comisie, Comisia pentru Activități Economico-Financiare, Învățământ, Sănătate și Familie, Activități Socioculturale și Cultură, Muncă, Protecție Socială, unde se vedea și doamna, Tinere și Sport. Da? Deci are și o pregătire. Hai în comisie. Dar haideți să o trecem în Comisia a doua, pe doamna. Bun. De ce nu o trecem într-a doua? Propunerea a fost făcută Noi am de făcut doamna propunerea. Bun. Așa. La Faceți, această... domnul La președinte, această să se comisie. facă propuneri pentru Exact. completarea primei comisii. Exact. La Veți face această Eu- comisie s-au făcut 4 propuneri. Eu vreau să consemnați ceva acolo, doamna secretar. Vă rog. Acum, deci consemnați așa. Și mai mult să răspundeți. Sau de cine ați trimis draftul configurat deja cu președinte și cu asta? Din greșeală. Și atunci spuneți Exact. din greșeală. Nu Da? din greșeală. Domnul Lice este documentul meu pe Da. care eu trebuie să lucrez cu numărul de consilieri. Nu înseamnă că el Deci este ați făcut o același. ilegalitate. Nu am făcut nicio Ba ilegalitate, da, nu este pentru semnat. că ordonanța spune, neavând rof încă, ordonanța spune clar, noi vorbim, noi discutăm, noi ne împărțim pe grupuri, pe partide. Ce scrie pe draft? Hotărâre. Am făcut vreo hotărâre în acest sens. Este draftul meu, este hârtiuța pe care am lucrat să fie ușor. Da, da, sunteți jurist, deci ați Nu ne-am semnat, domnul Liciu. ați semnat, dar asta... Haide, domnul Liciu. Dom'le, eu știu că și după ce se va supune la vot, voi v-ați așezat înainte pe posturile Care astea m-am toate, ca așa. așezat? Cine Era l-a la Da. asta. Urmează să ne Eu am votăm. lucrat pentru hotărârea de comisii, pentru că îmi trebuie, pentru a Deci doua notați ședință. acolo, eu și grupul nostru consider ilegal această ședință și ceea ce ați făcut. Nu am făcut până nimic, acum, este ba un da. draft, n-aveți decât Nu. să spuneți. Eu nu mai particip. Eu nu mai particip la comisie. O să Faceți, dați o- faceți dumneavoastră ședință fără comisie. Eu aș vrea doar și eu să iau cuvântul. Da. Dacă se poate. Doamna secretară spune acum că este un draft care nu are E al meu. Da, este al meu. Eu aș considera că acest, cum a citit doamna Hărțan, aceste comisii trebuie făcute după numărul de voturi de consilier local al fiecărui partid. După numărul de atunci, mandate. atunci consider că voi, PSD-ul, aveți 3 mandate, PNL-ul are 3 mandate, deci o să aibă 2 consilieri și USR-ul 1, să fie toți. Și ultimul ar trebui tras la sort. Nu Așa există consider. așa ceva, Nu se există. supune la vot. Se supune la vot. Pe ultimul Toată mandat să fie lumea în va ordine. Să fie în ordine. Deci toată lumea Dar va cum poți să se va luați afla comisiile? Ați într-o spus că comisie. sunteți de acord cu 7 și cu Suntem 5. de acord, dar nu suntem de acord ca dumneavoastră să aveți 4 membri. Dar nu, Ca cine v-am ce, eu? ca ce fonde? Ca dumneavoastră, grupul Acolo PSD. ca majoritate. Noi Ca și suntem pondere. majoritate Nu este. în Consiliul Local, să vorbim majoritate și în Deci Consiliul fie- Local. Vorbim de partide, nu vorbim de alianțe. Deci, Vorbim de orice. Vorbim de Ați partide. făcut și data trecută. Domnul Eu Ivanaru, am văzut. PSD-ul nu are 4 membri Nu, prima comisie, are 3. 3, da. Și aul nu trebuia să fie tras la sorți exact Nu ca există tragere la sorți. De unde scoateți asta cu tragere la sorți? Nu mai Mama mea, ce obicat sunteți, domnul. Opriți-o cu camera, vă rog frumos. Că o lăsați-o pornită ca să vadă ce se opriți, vă rog, filmarea. Opriți filmarea că nu are niciun rost.
vă pricepeți? Nu. Poate vroiam. Vai de mine, mă. Stai așa să-i spun ceva. Bun, părerea mea în situația asta, și doamna secretar, vă rog să-mi confirmați. Noi ar trebui să Avizul este consultativ. 2, 4, 6. Deci ședința poate continua. Haideți. În aceste condiții, părerea mea este să se facă propuneri în continuare, indiferent. Bun. Haideți să vedem propunerile pentru prima comisie. Am spus așa. Cât suntem? 6, nu? A fost final. Sunteți, au depus jurământul, suntem 11 consilieri. Prin urmare, au rămas în sală Focșăneanu Mariana Severina prezentă, Grădinaru Vasile prezent, Hâțan Brândușa prezentă, Lai Constantin Adrian prezent, Lici Orbu Cristian absent, Livadaru Mihăiță absent, Miseilă Costel absent, Negru Constantin prezent, Oșică Ioan absent, Toma Ion Mugurel prezent, Văideanu Vasile absent. Deci, 6. Sunt 6 consilieri prezenți, există formul necesar pentru a continua ședința. Prin urmare, Fac o singură precizare. La începutul acestui punct, consilierii erau prezenți. erau prezenți Că și s-au retras, este cu totul altceva. prin urmare Au părăsit sala de ședință. au părăsit sala de ședință, voi consemna în procesul verbal de ședință. Bun. Am notat propunerea la Comisia pentru Activități Economico-Financiare, Hâțan Brândușa Dina, Negru Constantin, Toma Ion Mugurel, Focșăneanu Mariana Severina. Bun. Și propunerea domnului Liciu a propus domnul Misail. Domnul Liciu, Da. Și domnul Liciu a fost propus de domnul Misail, sau nu știu de cine. La prima la prima Comisie Economică. Da. Deci a fost propus de domnul Liciu și rămâne acolo. Și urmează ca să-și completeze comisia și ei, da. Nu, se fac propuneri în continuare. Dacă Propuneri. În continuare. În continuare, referitor la... Ca fiecare la da? Dar propunerile pot să le facă oricine. Din ceilalți consilieri să se Propuneți pentru cealaltă comisie din partea celorlalți. Domnul Ojică, cred că... La care comisie? La prima comisie. La prima comisie. Da, domnul Ojică, domnul... Deci doamna Hâțan propune. Domnul Ojică. Și pe Domnul Ojică și domnul... Vasile Văideanu. Văideanu, la economic. La economic. Supunem la vot propunerile. Așa. Oșică și Văideanu. Da. Ca să completăm lista. Da. Doamna Focșăneanu Mariana Severina? Sunteți de acord? Domnul Grădinaru Vasile? De acord. Doamna Hâțan Brândușa Dina? De acord. Domnul Lai Constantin Adrian? De acord. Domnul Negru Constantin? De acord. Domnul Toma Ion Mugurel? De acord. Și atunci, avem 6 voturi pentru. Mai continuăm ședința? Mai facem? Bineînțeles, da. Deci mai continuați Au comisia. fost făcute propuneri pentru mandatele dumneavoastră dintre ai dumneavoastră. S-a completat comisia. Prima comisie. Dar cine a propus? Cine? Doamna Hâțan Brândușa Dina propune? a propus la comisia economico-financiară pe domnul Lici Orbu Cristian, de fapt era propus de domnul Miseilă. Doamna a propus pe domnul Ojică Ioan Cosmin și pe domnul Văideanu Vasile. S-a supus la vot propunere. Dacă doriți să mai faceți parte, că ați spus că nu mai doriți, că am consemnat că ați părăsit ședința. Acum ce facem? Păi am părăsit pentru că e ilegală ședința. Și acum ce faceți? Sunteți prezenți sau? Ponderea nu este conform regulamentului. Ba, este. Nu este. Nu poți să pui președinte la economic, Dar nu neapărat. de la aur, Nu s-a nu spus este președintele. Președintele Nu la este legea președinte, dumneavoastră. nu este vorba. Este vorba că nu poți să-i dai la aur pondere 100% într-o comisie. Nu contează, atâta timp cât faci majoritatea. Să nu are nicio treabă. Păi, dumneavoastră ați citit. este o Doamna problemă. Hâțan, ați citit, mai citiți odată. Deci comisia Mai citiți odată, vă rog Este frumos. comisia numărul 1 s-a completat în Comisia felul următor. numărul 1 s-a completat. Hârțan Brândușa Adina, Negură Constantin, Toma Ion Mugurel, Focșăneanu Mariana Severina, Lici Orbu Cristian, Ojică Ioan Cosmin, Văideanu Vasile.
Sunteți de acord cu nominalizările? Mă abțin. Supunem la vot. Supunem la vot. Doamna Focșăneanu Mariana Severina, sunteți de acord? Să fie propunerea aceasta de comisie cu 7 în formă? Da, sigur. Domnul Grădinaru Vasile. De acord. Domnule, ce vă rog frumos, lăsați-mă să-mi desfășur activitatea. Și vă rog frumos să luați loc. Că este o ședință, trebuie să respectăm solemnitatea unei ședințe, da? Nu suntem la clasa 1. Doamna Hâțan Brândușa Adina. De acord. Domnul Lai Constantin Adrian. Domnul Liceu Cristian. Nu, doamne, nu am spus, doamne. Deci această ședință domnul Ivadaru Mihăiță. Ilegală. Nu sunteți de acord? Nu. Domnul participă, domnul Misail Costel. Propunerea s-a făcut în legea noastră, da. Votați-vă dumneavoastră aici. Eu nu particip. Votați-vă, faceți-vă comisiile. Eu nu particip. Domnul Ioan Oșică Ioan Cosmin. Domnul Toma Ion Mugrel. Da. Da. Domnul Velianu Vasile. Nu. Nu sunteți de acord. Și atunci, prima comisie s-a format cu 6 voturi pentru și 5 împotrivă. Și are componență Hâțan Brândușa Adina, Negură Constantin, Toma Ion Mugrel, Focșăneanu Mariana Severina, Liciu Cristian, Oșică Ioan Cosmin, Văideanu Vasile. Sunteți propus de domnul Misail. Ați propus. Am finalizat dezbaterile pe marginea acestui proiect. Nu s-au finalizat dezbaterile, da? A intervenit, doamnă secretar, mi-ați confirmat ce m-a rugat, dar o mai rog încă o dată. Deci în timpul dezbaterilor, domnul primar a intervenit în discuțiile dintre consilieri, ceea ce nu-i permitea legea, da? Este inițiatorul... Nu, dânsul nu avea ce să caute în dezbaterile noastre. Noi trebuia să facem propuneri, în unanimitate, argumentate. Propunerile au fost făcute. Iarăși vă băgați în evidență. Ne-ați trimis draftul și ne-ați trimis în legislație și în documentații deja oamenii puși. Deci această hârtie va ajunge la prefectură și va fi contestată pentru ilegalitate. Și ședința o să adică încălcăm legea chiar așa. Vă rog să închideți ușa pentru că de desfășurat. Dumneavoastră ați părăsit ședința, v-ați consemnez că nu doriți să participați. Continuăm. Bun. Numirea unui președinte. Haideți... Nu, asta și le aleg dumnealor separat. Se retrag comisiile și aleg președinte și secretar. Președinte și secretar, pentru că am nevoie să dăm noi dactele și să semneze... Pe noi ne interesează acum, în cadrul ședinței reunite, a doua comisie componența, după care comisiile se retrag, își aleg președinte și secretar. Deci domnul Liciu și domnul Misailă, domnul Misailă, cum vă notez? Exact cum a spus domnul Rupei în ședința anterioară, când el deja era incompatibil, că el nu asistă, nu participă la o ședință ilegală. Bun. Acest punct de pe ordinea de zi, în opinia noastră, nu este ilegal. Părăsiți ședința, da? Nu sunt de acord cu acest punct. Cu acest punct nu sunt de acord, da? Hotărâți-vă. Nu părăsim ședința. Dar votat pe ordinea de zi. Ați votat, nu voi ați propus. Ați făcut propunerile înainte. Majoritatea decide. Bun. Continuăm. La Comisia Juridică și de Disciplină, Protecția Mediului și Turism, Amenajarea Teritoriului, deci și Oșică, veți fi plătiți în funcție din participare la ședințe. Bun. Avem așa, Comisia de Juridică și de Disciplină, Protecția Mediului și Turism, Amenajarea Teritoriului și Urbanism, Gospodărire Comunală și Agricultură. Nominalizări, vă rog. Vreau să nominalizez eu pe doamna Hâțan Brândușa Adina. Da. Laiu Constantin Adrian. Da. Și Grădinaru Vasile. Da. Bine, în regulă. Bine? Da. Bun. Eu l-am propus pe eu. Mai trebuie două propuneri din partea cealaltă. În mod normal, ar mai trebui să fie domnul Ivadaru, nu este prins pe nicio comisie. Îl propun pe domnul Ivadaru. Și cine nu este? Cine nu mai Domnul este? Misail. Și domnul Misail, care nu fac parte. Despre asta e vorba, adică și care nu fac parte dintr-o Consiliere trebuie comisie. să fie în comisie. Îl propune pe domnul Misail să nu rămână în afară. Dacă nu e nicio comisie, trebuie să fie și undeva. Haideți să vedem. Puteți să faceți parte dintr-o comisie, că nu aveți cum să luați indemnizație pentru neparticipare la Deci, încă o dată, comisie. toate avizele, la toate proiectele se dau de regulă. Dacă vă amintiți, în vechiul aveam 3 comisii. Era cea mai grea juridică și financiară, la care dădea toate avizele. Acum, deci au fost făcute propuneri pentru... Adică toți consilierii sunt incluși. În momentul de față, toți sunt incluși.
Iar doamna Hățanu este prinsă de 2 ori, restul o singură dată. Nu sunt prinși de mai multe ori la toate comisiile. Am explicat care este singura chestie care nu mi se pare logică. Ponderea undeva sunt 3 și 3. 6 la 5. Da, 6 la 5. Ponderea este 6 la 5. nu 6 la 5, că nu vorbim de alianțe Comisiile politice, trebuie vorbim să de fie partide impare. politice. Da, se poate vorbi trebuie să de fie. orice. Nu înțelegi că noi avem Dumneavoastră- majoritatea. Noi dumneavoastră avem ați citit majoritatea, ceva. Mihăiță. Dar nu aveți majoritatea peste de Ba da, avem ponderea în majoritatea. funcție de partide, nu de alianțe, doamna. Ați Partid, citit dumneavoastră. uitați un pic. Partid PSD are 5 consilieri locali. Corect, da. PNL 3, este are normal 3, 3. 60% 3. PNL are 3, Da. 2, 66%, USR are 2, 1, 50% Și AUR. și AUR are 100%. Și avem. Și Dar primul Focșeneanu partid cu participă- cele mai multe pune și Focșeneanu cealaltă comisie. participă doar într-o comisie. Dar Și nu pune este și ok. cealaltă comisie. Nu este Are ok. vot. Nu este, Și dar cum trebuie să asta fie Aici el. este problema. Și cum să Dar cum să împărțim? eu nu trebuie să fiu într-o Două comisie? pe unul. Trebuie să fiți într-o Păi și atunci comisie. Comisiile Să trebuie să fie fie Dar de impare. ce să nu fiți în a doua? De ce să Comisiile nu avem trebuie să fie răspunderea Dar care e mare? problema că sunt prima sau a De ce să doua? aibă ponderea? Dar de ce să aibă Păi ponderea trebuie mai să fie mare? cumva făcută să fie echitabil pentru toți. Păi e foarte- Păi aveți echitabil. pondere și în a doua comisie și în prima comisie sunteți majoritari. Foarte frumos din partea voastră. Așa, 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 majoritatea Vrei pentru să noi. fim vrei să fim minoritari dacă suntem Suntem majoritari? majoritari și în Consiliu. Peste Păi nu sunteți. Păi nu vorbim de Dar eu ce alianțe sunt politice. aici? Nu Așa vorbim se de face alianțe, și vorbim de la- partide. Dar de Voi ce să cum nu vorbim de sunteți? alianțe? Păi de aici, dacă ar fi 5 la PNL străini, nu mă, sunt dacă majoritate. interesează. Dacă ar fi, cum nu? Pe mine nu mă interesează. Putea să se tragă la soț, cum am explicat. Domnul Ce se trage la președinte, părerea Doamne mea, ferește. să treceți la, să supuneți la Să vot. pune la vot a doua comisie. Componența. Componența, în speță, Hârțam Rădușadina, Laiu Constantin Adrian, Grădinaru Vasile, Livadaru Mihăiță și Miseilă Costel. Bun. Doamna Focșeneanu Maria De acord. Marcelina. Domnul Grădinaru Vasile. De acord. Doamna Hârțam Rădușadina. De acord. Domnul Laiu Constantin Adrian. De acord. Domnul Licioru Cristian. Absent. Domnul Livadaru Mihăiță. Absent. Eu știu să Absent. Poți să spui te abții sau nu? Nu, absent. Eu vă spun Ești exact. Din sala ședinței. Și a luat parte la discuții, domnul Livadaru. Refuz să iau, să... Ești Ești da sau nu? Împotrivă, da. Nu, refuz exprimarea votului. Nu-mi exprim vot. Ah, mă gândeam că acum are fost. Refuză exprimare vot. Domnul Misailă Costel, absent. Domnul Negură Constantin. De acord. Domnul Ojică Ioan Cosmin, absent. Domnul Toma Ion Mugurel. Pentru. Domnul Toma. Pentru, am zis. Pentru, da? Nu am Zic chiar tare. Domnul Oianu. Împotrivă. Și atunci, pentru comisia aceasta avem așa, 6 voturi pentru, 3 absenți, 1 împotrivă și 1 neexprimat, da? Așa. Păi normal. Pe total, acum să supunem la vot. Nu, consilierii să-și alegă, dar nu. Dar nu ai. Dar sau ăștia și atunci puteți să facă o hotărâre? Acum noi ne-am pus de acord pe membrii de comisie, ne-am pus de acord în primă fază pe comisiile, de ce sunt necesare două, că nu este nicio un aranjament, că așa trebuie ca toată lumea să Bine, participe. toată lumea a fost de acord cu două comisii. Bun, Toată ați lumea. fost de acord cu 7 și 5 la fel, n-ați fost de acord cu numirea membrilor de Se pleacă comisie. toate proiectele din aceste Aș comisii, avea da? rugămintea la dumneavoastră să-mi spuneți pe cine desemnați președinte pentru prima... Eu aș recomanda ca fiecare comisie să se retragă. Și spună președinte și acel președinte va tehnoredacta împreună cu secretar, nu fac eu avizele. Să punem la vot. Că nu vor intra pe ordinea de Alegeți zi. între dumneavoastră. Alegeți-vă președinte, Se face secretar, să se vină face să un semneze. proces verbal O de să... comisie. Și Adică nu să ne comunicați, și ducem în două comunicați, tabere, cum și s-a comunicați doamnei Doamna Dina secretar. Doamna Dina jumătate. Adică vă vedeți pentru niște lucruri care, de fapt, nu au prea Așa mult cum avantaj. puteți proastă sau așa cum... Deci haideți să vă spun ceva. În primul rând, rolul comisiilor este să emită Avize, să aveți avizul. registrul de Avizul avize. este consultativ. Vostru. Este consultativ. Știu că doar nu suntem integrați. sunt la primul mandat.
V-ați certat pentru niște Degeaba, lucruri care nu au degeaba. relevanță. Cine-i președinte, cine oricum președintele răspunde și mi-aduce Dar nu mă aminte. interesează cine era președinte, mă interesa ponderea. Ponderea care nu Păi și eu greșit, dacă doamna Focșăneanu Noi trebuie să fim majoritari, nu se poate să fiți Mihăiță, majoritari. acum 4 ani cum au fost Mihăiță? Nu tot așa au predominat cei din care sunt majoritatea? Și noi Era am un fost? singur partid, nu vorbeam de alianță. Care era un singur partid. Păi și dacă PSD vorbim, avea 6. Dar și păi voi și sunteți dacă cu vorbim alianță. de unul PSD singur avea Mihăiță, 6. acum avem 5. Următorul are 3 și celălalt 2. Care e problema? Nu-i tot majoritate. Nu-i tot. Dumneavoastră sunteți exact la aceeași nivel cu cum putea să Nu, fie. nu, păi tu ai făcut deja alianță. Domnul Păi Grădinaru. tu ai făcut deja alianță. Păi tu ai făcut deja alianță. Păi, dar nu. Prin ceea ce ai spus. Bun. Haideți să supunem la vot proiectul de hotărâre privind organizarea comisiilor pe domenii de specialitate de Consiliul Local Războieni. Domnul Da? președinte, supuneți la vot acest punct. Ca să înțeleg ce hotărâri emit pentru următoarele ședințe. Supunem la vot. Acest proiect de Acest hotărâre. Da? proiect de Comisiile de comisiile de specialitate. specialitate. Doamna Focșăneanu Mariana Severina, De acord? abia acum iau, cum zic, în vedere, țin cont de Prezență. exact pentru a adopta această hotărâre. Până acum ne-am pus de acord cine sunt membrii pe fiecare comisie. Domnul Grădinaru Vasile, De acord. doamna Alexandru Dușadina, domnul Air Constantin Adrian, domnul Licior Cristian absent, domnul Ivadaru Mihăiță, Vot neexprimat. poftiți? Vot neexprimat. Nu exprim votul. Exprimat. Domnule, dacă așa consideră dânsul, nu putem să... Domnul Isaiu Costel absent, domnul Negru Constantin, de acord, domnul Oșică Ioan Cosmin absent, domnul Tomoian Mugurel, domnul Văideanu Vasile? Potrivă. Păi sunteți împotrivă... Sunteți în comisie acolo? Dacă nu votează... Dar Nu trebuie să puneți un Nu votează șeful, ce să faci? Păi exact la fel și la dumneavoastră. Râdeți. Dacă votați șeful, a spus șeful, votăm toți. Nu, ai observat la prima comisie am votat Mihai, noi. Am fost singur acum Da, în nu sunt Parlamentul. sigur. Mihai, Așa s-a întâmplat 4 ani de zile. Mihăiță, care-i șeful? Care-i șeful aici? Care-i șeful? proiectul de hotărâre privind organizarea comisiilor pe domenii de specialitate ale Consiliului Local al Comunei Războieni a fost adoptat cu 6 voturi pentru, 3 abțineri, un vot împotrivă, 3 absențe, nu abțineri, absențe. Și un vot neexprimat al domnului Livadaru. Bun. Aș avea rugăminte la dumneavoastră să-mi comunicați președinții și secretarul pentru aceste două comisii. Deci, cine vrea să tehnoredacteze? Aici rămâne să vorbim noi între noi. Vorbiți între voi, veniți și îmi spuneți. Dar să vină și ceilalți dacă vor să Păi nu, că Dacă vreți prima comisie să rămână aici, doar merge la doamna secretar. Care s-a absent, mai bau, dacă Păi hai să vorbim acum! Hai să vorbim acum! Păi comisiile care s-a absent, cum La discutăm prima cu ei? comisie o punem pe Mariana Focșăneanu. Nu, dar asta este treaba dumneavoastră între comisii. Eu și recomand și doamnei secretar. Deci ședința, declarat ședința închisă. Nu e închisă. E tot lucrativă. E tot lucrativă, dar nu am rost să stau eu. E treaba... Nu participă domnul primar. Rămâneți prima comisie, părerea mea. După aia a doua comisie să așeze în altă parte. Eu mă retrag din a doua comisie, mă retrag. Rămâneți prima comisie, vă rog. Ședința nu este închisă. Rămâneți? Veniți la udate. Dar nu mai lipsește ceilalți din partea aia. Discutați. Faceți propuneri, fără ei sunteți majoritate. Păi, dar stai un pic. Sunteți fiind 5? Nu. 4 suntem noi la prima Păi comisie. da, Prima comisie sunteți 4. 4 din 7. Din 7. Domnul director o propune pe doamna Mariana Focșăneanu. Mariana Focșăneanu ca președinte. Da? Da. Și domnul secretar? Domnul Toma. Toma. Da. Deci la prima ședință președinte Mariana Focșăneanu. Mariana Focșăneanu. Și secretar Toma. Domnul Toma, aveți scrie hârtiile cu mine. Da. Da, da, trebuie să fie și ceilalți membri ca să... Dar eu am nevoie de un om care să mă ajute, adică să le scrie, să fie faptic aici, că nu ia nimeni mai mult sau ia mai puțin, nu se întâmplă nimic în partea Da, astea. sună pe Adrian să vină și cu Vasile Grădinaru să faceți la a doua și da, dacă suntem majoritari și acolo. Sună. Chemați-i ca
Vă amuză? Mă amuză, da. Ca să știu la Am mai participat din 2014. Când Și așa se țineau ședințele în 2014? În 2014 la Comuna Costișa. Și tot așa Tot așa se țineau? Acolo, văd că totul tot primar e ok. Mă așteptam să fie mai mare. Nu, mai moale. Așa mă așteptam. Dar nu trebuia... Văd cum se manifestă ceilalți. Da, și mă așteptam să fie mai mare, dar văd că e ok. E bine. E bine așa, e bine. Nu trebuie. Consilier secretar al doilea, să știți. Nu-ți eu, nu-ți eu. Vasilic, el e președinte sau ședinte? Nu. Adina e președinte. Greu să fii consilier fără un pic de școală, fără un pic... Da. Asta nu răspunde. Aia am ce să ai fac procesul verbal. Ei, dar nu aveam majoritatea. Eu vreau să văd cum se votează fiicele. Acum, imediat. Auziți? Nu vreau să imaginez ce o să fie. Auziți? Dacă nu aveam majoritatea în comisiile astea acum, ce făceam? Stăteam la mâna lor, nu? Ei asta vor ei. E păcat că... Sunt de 2 ani jumătate și nu știam ce se întâmplă, dar eu nu știam ce se întâmplă aici. Vedeți la doar ședință. Aia e extraordinar. Atunci chiar Adrian nu face. Gata, trebuie votul Da. la comisie. Și Adrian vine și el? Vine și el acum, da. Și ceilalți că nu vin? O să afară. Lasă-se! Așa consilierii că se face. Deci la a doua comisie. Președinte. Și secretar va Eu propun, nu, eu propun secretar pe domnul Laiu. Domnul Laiu. Deci era pe ședință, de atât. Ok. Bun. Dar acum, știți cu ce o să mai avem problema? Că dacă am făcut 2 comisii cu activități economice, financiare și juridică și disciplină, ele de obicei tot timpul își pun cuvântul pentru fiecare proiect de hotărâre. Da. E interesant e când vor fi reunite cine este președinte și cine este secretar. Doamna și eu secretarul. Doamna este președinte și eu sunt secretar. Deci, la... Ea va fi, ea va fi, că ei vor funcționa împreună. Da. Deci vor funcționa împreună. Ele sunt separate acum. Da, dar vor Deci dar avizul, exact. Și atunci îmi trebuie președintelor, secretarul. Am înțeles? Bun, și atunci... Mariana Foxăneanu. Și eu sunt secretar și domnul consilier. Poate să fie cu domnul consilier secretar. Domnul consilier, hai cu Eu am nevoie de cineva, adică să vă gândiți și voi să fii prezent aici, să lucrăm acelea fizic. Păi da, puteți fi consilier secretar. La comisiile comisiilor și gata. Comisie. Adică când sunt reunite. Când sunt reunite, consiliere secretar. Ești tu mai bună, ești mai vechi, pune-o pe Adina, puneți-o pe Adina. La reunite. Da, Deci doamna Mariana Mariana președinte. Vrei să fii secretar? Am înțeles, președinte Foxăneanu. Foxăneanu și secretar. Adina, ai leacă, nu e chimie, lasă așa. Ai vechime, ai Deci, vechime. am început să mai La vorbesc. pui un începător acum. Eu după 4 ani îți vorbesc. Domnul președinte, toate lucrurile au fost stabilite. Putem încheie ședința din Consiliu. Declar ședința închisă. Bun. Mulțumim, domnul președinte, pentru organizare. Am să mă retrag pentru jumătate de oră. De ce? Pentru că am de făcut procesul verbal al ședinței acestea. Nu are nimic, dar nu mai spune. Poftim? Pauză, urmează. E pauză, Dar până la ora 10. nu încheie ședința? Am Am încheiat. declarat-o închisă. Nu se cate vorbă. Bravo. La 10. La ora 10. Eu trebuie să fac procesul verbal. Ca să citim în prezent în asta. Din nou alegem un președinte. Auzi, trebuie să tăiem pe data când lăsăm. Trebuie să... O să fie așa, cum am spus data trecută. Cum? Ca să știm și noi. Să știm. Dacă sunt 2 candidați sau 3, cât ori fi, dumneavoastră decideți. În dreptul fiecăruia va fi da, da. Pe cel care a pus da, pe ăla vrei, ca să nu stabilim de dată regula. Pe care a pus da, pe ăla vrei. Dar la care ai făcut X? Scris da. Poți să scrii și da, poți să faci și X, orice. Să te înțeleagă ca
optat pentru acea persoană. Sau să-i tăiem pe cei care vrem? Nu, nu are nicio treabă. Da, bun, așa. Nu tai, pur și simplu. Deci nu există președintele comisiilor reunite. Este o constituție, nu două avize. Ambele comisii. Mergi la o cafea? Aha. Nu există. Opriți un pic camera, ați oprit camera? Două avize. Bine, atunci, Există avize. atunci dacă o să fie așa, pentru prima comisie, Mariana cu Toma. păi dacă eu trebuie să știu pe cine, de la cine te primesc avizele. La prima ședință, la prima comisie, președintei doamna Mariana, Cu Toma. cu Toma. La a doua, doamna Hârțan, cu Laiu. Cu Laiu. Și președinte peste președinte nu mai... Dacă este cazul, atunci nu mai este doamna Roșeneanu cu doamna Hârțan. Sunt tot din rândul celor care au fost... Cumva de câte și... Dar la putin că tu aici așa la... Da, bun. Hai și ești. Și asta, doamna secretară. Da. Hai la un cafteluț. Care o să telefonăm la? O să merg la închideța asta până la urmă. Da, îi face mix, ca să știi. Cum? Ca și cum ar fi la pila, pui da, fix. Eu am oprit asta de prima ședință. Imediat.